Salut, sunt Răzvan. Bine ați venit pe canalul All Around Tools. Astăzi o să vă prezint autofiletanta cu impact Performance Brushless de la Parkside. Modelul PD SSAP 20. Ce vă pot spune despre acest model? Vine în 3 trepte de viteză. Aici jos se reglează, anume 120, 180 și 226. Vine și cu LED-ul acesta frontal. Bun. Pachetul conține, am dat 250 de lei doar pe bormașină, așa cum o vedeți, fără acumulator sau încărcător. Așa vine ea în acest ambalaj, în această cutie de transport, făcută din materiale ok, chiar stă ok aici. Pe lângă amelot, acumulatorul ăsta de 20 de volți, Parkside Team, are 4000 de miliamperi, 80 Wh, deci 20 de volți. Bun, cu indicator al bateriei. Bateria este full. Încărcătorul este tot 20 volt Team. Promite că încarcă acumulatorul acesta în aproximativ 2 ore, din ce am văzut pe net. Văd că scoate 2.4 amperi. Este un încărcător normal, ne arată aici, are doar 2 LED-uri. Roșu când clipește înseamnă că are probleme acumulatorul sau e temperatura prea scăzută pentru a fi încărcat. Deci când pâlpâie acumulatorul este defect sau e temperatura prea scăzută, când se menține roșu înseamnă că încarcă. Verde când s-a încărcat. Are doar 3 conectori aici. Din ce am înțeles, cu cât are mai mulți conectori, cu atât, nu știu, au niște standarde din astea de securitate ale bateriei. Oricum, ce o să fac cu ea astăzi? Desfac și un etrier pe care l-am pe undeva pe aici, ca și test. Pe lângă asta, aceasta este trusa mea de scule de la Magnusson. Pardon. O folosesc de ceva timp. Dacă doriți să o vedeți mai îndeaproape, pot face un clip numai cu ea. Ca și accesorii la autofiletantă, am luat această prelungire X pentru biți. Are în jur de vreo 30 de centimetri. Așa, am și o prelungire din asta mică. Încă o prelungire. Și aceste două prelungiri pentru hex. Nu știu cât țin, dar știu că asta intră în orice tubulară din trusă. Bun. Se pun și bateria. Cam așa vine. Acum este dată la 180 de Nm. Cam așa se aude. Să dau la 120 și la maxim 226. Bun, să încerc întâi să desfac etrierul acela. Bun, acesta este etrierul. Are aici un șurub de 13. Bun, aici are un torx
de nu văd mărimea pe Torx, de 30. Bun. Și să începem. Mai întâi vreau să desfac cu Torxul. Băgăm aici. Și o să dau la 120 de Nm. Băgat. Bun, nu mișcă la 120. O să încerc la 180. Da, desfăcut. Bun. Să-l bag și la loc. Am rupt șurubul de etrier, are doar 180 de Nm. Uitați cum arată. Etrierul oricum nu mai trebuie. Este blocată pompița aceasta. Bun. Să trecem la șurubul acesta de aici. Nu am tubulare de impact încă. O să iau luna viitoare pistol de impact pneumatic. Bun. Am băgat aici 180. Să vedem. Gata, desfăcut. Și acum o să dau pe 226 sau dacă pot rupe acest, nu știu, să rup șurubul, piulița cumva. S-a bulit aici șurubul. Nu mai vreau. A ieșit cam tot lichidul din etrierul ăsta. Deci pe ăsta aici l-am rupt. Așa. Următoarea chestie, asta să-l arunc de aici. Următoarea chestie, o să aduc lemnul acela pentru a vedea cum se descurcă. Bun. Acesta este lemnul. Arată puțin rău, dar de ce l-am ales? Fiindcă inima asta este intactă. După cum vedeți aici, urmele de la drujbă de când l-am tăiat. Este inima de salcâm asta. Vezi cum arată. Bun. Nu o să-l pregăuresc sau ceva de genul înainte. O să încep cu primul șurub, cel mai mare. Bun, setez la 226 de Nm. Să-i dăm drum. Cam atât să intri. Cam atât a intrat în inima aceasta. Lasă-l și scot.
Mai merge?